Dacă ai ajuns la un moment în viața aceasta când tu îți spui parcă n-am mai împlinire în viața aceasta, parcă n-am satisfacție totală, parcă m-am căsătorit, parcă am făcut ceea ce a spus lumea, am copii, am un lucru, nu duc lipsă financiară, sunt satisfăcut din punctul de vedere a lumii, dar aici în sufletul meu este un gol. Astăzi te provoc pe tine ca să stai alături și eu îți voi spune care, ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu, ceea ce spune Hristos, cel care a trăit în vechime și a îndemnat pe oameni ca să trăiască după cuvântul său și să creadă în ceea ce Tatăl său l-a trimis să spună în lumea aceasta. Astăzi este ziua 132 și am citit din Judecători capitolul 14, versetul 1 până la capitolul 15, versetul 20. Am citit din Ioan capitolul 7, versetul 14 la 44 și am citit din Proverbe capitolul 11, versetul 29 până la capitolul 12, versetul 7. Spune că farisei și saducheii se mirau de învățătura pe care Hristos le dădea mulțimii. Spuneau că nu știau de unde el are așa învățătură, fiindcă el este tatălui este un om fizic din lumea aceasta care noi îl știm că el este din Galileea. Și însuși el vorbește despre niște lucruri despre Dumnezeu care nu, oamenii simpli nu poate să le cunoască. Și ei însuși, farisei și saducheii, spuneau, dacă este acesta Hristosul, el trebuia să vină din Betleem și nu din Galileea. Și vedem că ei au pus la îndoială nașterea lui Hristos și de unde a venit el și însuși prorocia din Vechiul Testament și au adeverit lumii că nu el este Hristosul cel promis de Dumnezeu, însuși a spus întregii omeniri care erau acolo și îl căutau să-l omoare pe Hristos din cauza că el mărturisea adevărul și spune că eu nu mărturisesc de la mine. Eu mărturisesc totul ceea ce am văzut la Tatăl și ceea ce mi-a spus Tatăl meu ceresc să vă spun fiecare dintre voi. Și anume, dacă voi veți crede în cuvintele mele și voi mă veți urma, atunci voi veți primi din puterea Duhului Sfânt. Și acesta este Duhul Sfânt care îți va aduce împlinire și satisfacție în sufletul tău. Și dacă tu ai un gol acolo, dacă tu duci lipsă de ceva, anume Duhul Sfânt este cel care la nivel spiritual îți poate călăuzi viața. Și anume să cunoști despre Duhul Sfânt nu este o altă carte în lumea aceasta decât însuși Cuvântul lui Dumnezeu, unde poți să deschizi și să vezi cum Cuvântul lui Dumnezeu este Duh și adevăr. Și dacă tu trăiești în fiecare zi, dacă tu deschizi Cuvântul lui Dumnezeu, atunci spune că tu te vei închina lui Dumnezeu în Duh și în adevăr. Asta este provocarea de la Hristos ca să călcăm pe urmele Lui, să căutăm îndeamănunt însuși ceea ce ne provoacă El pe noi în fiecare zi. Spune că ceasul lui Hristos încă n-a apărut, încă nu venise ca să fie omorât, ca să fie dat pe mâna dregătorilor, pe mâna fariseilor și saducheilor și să fie judecat, fiindcă nu-i sosise ceasul. Lucrul acesta se spune deja de mai multe ori că Hristos deja vrea să fie condamnat la moarte. Și le-a spus mulțimii, vedeți, eu v-am făcut câteva semne și minuni și voi ați rămas înmărmuriți. Voi nu știți ce să faceți și cum să răspundeți lucrurilor care le vedeți cu ochii voștri și atunci când voi vedeți minunea, voi spuneți că mi s-a năzărit, n-am văzut, ceva este, nu este corect cu minunea asta, ceva nu s-a întâmplat. Dar Hristos spune că voi trebuie să aveți ochi ca să vedeți și urechi să auziți ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu și ceea ce vorbește Duhul oamenilor. Hristos a venit în lume ca să ne aducă o pârgă spre viața veșnică, spre o împlinire duhovnicească. Și în momentul când s-a înălțat la cer, El a dat Duhul Sfânt pentru noi, ca fiecare dintre noi să credem și să fim satisfăcuți în viața de zi cu zi. Căci dacă tu îl primești pe Hristos ca Domn și Mântuitor, tu primești învățăturile Lui, atunci Duhul Sfânt vine peste tine și îți călăuzește întreaga viață și ai parte de satisfacția aceasta spirituală și duhovnicească. Astăzi, în Judecători, după cum știți din ziua trecută, s-a născut Samson și s-a născut dintr-o femeie care a fost tearpă și însuși Dumnezeu a făcut o minune ca ea să rămână însărcinată și el a fost născut, a crescut în subtrobia filistienilor și în momentul când a crescut mare spune că era tânăr și a văzut o filisteancă și s-a îndrăgostit de ea.
a venit acasă și i-a spus mamei sale că ea, ca eu am văzut o fată și filisteancă și vreau să mă căsătoresc cu ea. Ea era din alt popor, din alt norod. Și vedeam o leacă că el era un egoist, era ceva care nu ținea de tradițiile părinților lui, de obiceiurile, de Dumnezeu lui Isaac, Avram și Iacov. Și însuși în încăpățânarea lui, el vrea să facă lucruri care nu erau plăcute părinților lui și poporului în care el trăia. Și totuși a silit părinții ca să meargă și să vorbească și să se căsătorească cu filisteanca aceea. Dar tatăl fetei i-a spus că n-a vrut să-l dea de căsătorie soției, fata lui. Și în momentul când filistenii s-au opus, spune că el s-a enervat, s-a înfuriat și a omorât pe filisteni. Spune că a luat o falcă de măgar și a omorât 1000 de oameni. Vă închipuiți 1000 de oameni într-o singură zi, 1000 de filisteni. Și poporul evreu a spus, cum voi poți să faci tu așa împotriva noastră, fiindcă tu ai omorât filistenii și acum ei să vină împotriva noastră și să ne omoare. Ce ai făcut? Tu ai adus necazul acesta mare. Și interesant că anume nebunia aceasta, Dumnezeu a folosit-o ca să-i scoată pe poporul evreu de sub robia care filistenilor care ei erau. Și spune că Samson, spune că a prins 300 de vulpi, nu știu cum tu s-a prins 300 de vulpi, le-a legat coadă de coadă, le-a dat foc și le-a dat pe lanurile filistenilor și a ars toate, majoritatea lanurilor filistenilor. Și astfel a distrus și lanurile lor și tot. Și vedem că Samson avea o putere, spune care după ce a venit Duhul Sfânt peste el. Vedem că în Vechiul Testament Dumnezeu a folosit efortul fizic pentru a scoate pe poporul evreu din robia egipteană. Dar în Noul Testament Hristos ne cheamă la o dragoste, la o pace, la o iertare, ca să ieșim de sub robia oamenilor. Și anume ieșirea asta de sub robia oamenilor este când tu crezi în Hristos. Păi tu te uiți la mine, poate eu românia sunt inoplanetean de asta care vorbesc și peacemaker și nu știu ce. Dar eu, astea sunt lucruri care tu, dacă nu le înțelegi, tu nu poți să ai satisfacția asta sufletească. Eu îți doresc